Fii atent că ia Kelly și pe ăștia, na. Dar în sfârșit au făcut și ăștia de la TikTok un filtru bun, care îmi place și mie, da? E bine, e pe gustul meu, că uitați-vă la vaca asta puțin. Eu mi-aș lua o vacă de-asta acasă chelioasă, așa, mie îmi place mai mult de ea. Și rața e încărnată, poți să-i vezi bine aripioarele, e bine. Pinguinul ăsta nu prea știu ce să zic de el, o să-l îmbrac pe ăsta, îl îmbrac mai repede. Și leu, mie îmi plac leii. Îmi plac leii, că eu sunt leoaică, merge. Hai mai întâi să scăpăm de pinguinul ăsta, ia. Asta era pentru vacă. Îi lasă chei, bă, și mai bine. Pe mie îmi place așa pe chelioși. Așa, fii atent. Asta era pentru rață, îi facem la vacă. Ca să rămână așa, nu că n-am nimic cu el, eu nu vreau să fie triste săracele, dar eu vreau să rămână chelioase, să le văd așa. Decât pe leu. Pe leu nu pot să-l văd trist. Asta îi punem aici și înseamnă că ultima e de la leu și leu o să fie fericit. Ia uite-l. Hai că e bine. Mi-e și bine filtrul ăsta, nu zic, nu. Mie îmi place filtrul ăsta așa pe chelioși. Mai sunt oare și altele? Că aș mai face filtre de-astea pe chelioase așa, îmi place cum arată.